De obicei, banul schimbă structura omului. Mă duc la vot, categoric. E dreptul meu să mă duc la vot. Mai avea România flotă pe bune acum. E un haos informațional în general. Putin, vezi că candidez la președinție. Clar că a existat un grup de interese care l-a sprijinit pe Iohannis. Dacă la Ciolacu iei buletinul, nu știe să ajungă acasă. Dacă ajunge Trump președinte, într-o lună s-o găta cu războiul în Ucraina. Dacă ne mai facem bine, noi ca popor. Dragi prieteni, bună seara! Bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu un invitat foarte interesant. Jurnalist, tocmai am aflat că a avut și o tentativă de afaceri cu petrol. Veți asculta o poveste foarte interesantă din spatele a ceea ce înseamnă tranzacțiile cu petrol pentru zona Ucraina, prea puțin vizibile în spațiul public. Dar ceea ce este mult mai important este și poet, și un poet cu multă sensibilitate. Pe această temă vom discuta către finalul emisiunii. Bună seara, Florin Otrocol! Bună seara, meu, bine te-am găsit! Oare de ce te cunoaște lumea atât de puțin în acest Cluj? Pentru că pe fiecare pe care îl întrebi sau măi, cine este Florin Otrocol, lumea te localizează foarte greu. Serios? Ba în zona presei, ba în zonele mai oculte, mai discrete, ba în zona unor afaceri sau deal-uri politice. De fapt, cine este Florin Otrocol? Și am să te rog să te prezinți foarte pe scurt. Foarte interesant. Cred că ne învârtim în cercuri diferite. Dacă zici că nu mă identifică. Păi eu mă învârt într-un singur cerc pe Google unde citesc articolele și, evident, comentariile la articolele scrise despre tine. Despre mine. Păi cum ai vrea tu, o secundă, dacă tot ești atât de... dacă ești tot atât de... nici nu știu cum să spun, nu suspicios. Curios chiar. Atât de derutat. Tu te prezinți astfel. M-a asimilat universul la 20 aprilie 1971. Foarte interesant, da? Nu am publicat și nu voi publica în curând pentru că știința cuvântului nu a atins apogeul care să-mi permită defularea publică. Așa. Mă odihnesc momentan în Cluj-Napoca. Deci o prezentare absolut fermecătoare. Da, păi, cam de 22 de ani mă odihnesc în Cluj-Napoca, da. Deci momentanul ăsta s-a prelungit. N-aș putea să spun că nu sunt cunoscut. Acum, nu știu, nu cred că am notorietatea care... N-am spus că că ești un necunoscut. Am spus că lumea nu știe unde să te localizeze. Cum ai ajuns să te ocupi de afaceri cu petrol? Tu, jurnalist și poet. Da, nu m-am ocupat, că n-am făcut niciuna, să ne înțelegem. Am vrut să fac, dar nu mi-a ieșit. M-a contactat un prieten, am încercat amândoi să intrăm ca intermediar. Am avut niște cumpărători, aveam, să spunem, beneficiari care dispuneau de sumele de bani necesare pentru a cumpăra cantități mari, vorbim despre cantități foarte mari. Din păcate, noi trebuie să găsim furnizorii. Condițiile pe care ei le-au pus ca și cumpărători erau foarte drastice și a fost foarte greu să îndeplinim acele condiții, să fim eligibili. Ca dovadă că eu m-am retras după un an de zile în care am constatat că am pierdut banii, că am folosit resursele mele personale, iar ceilalți și acum se chinuie să-i dea de cap și să reușească. Dacă vor reuși, sunt convins că o să se afle. Pentru că îi vom vedea ca niște milionari sau... Nu neapărat, că sunt destul de modești din punctul ăsta de vedere, nu cred că ar pata, sincer. Nu cred că ar pata, dar de obicei banul schimbă structura omului și nu numai banul, mai multe schimbă structura omului. Ai reușit să intri cât de cât în acest club al afacerilor cu petrol? Am fost în antecameră, dacă vrei, sau anticameră, depinde că ce termen folosești, care îl preferă cei care ne urmăresc sau tu. Am fost acolo în zonă, era cât pe ci să pierdem și niște bani, s-a discutat în foarte multe zone, ne-am întâlnit și cu mandatari din partea rafinăriilor și cu foarte mulți schemări, foarte mulți separi, foarte mulți micinoși, foarte mult. Dacă nu ești atent și nu cunoști, eu nu știam mai nimic despre chestiunea asta, sunt un om care se descurcă bine la nivelul negocierilor și a relațiilor interumane
Și probabil că asta a fost motivul pentru care s-a apelat la mine, că am o rețea, am o rețea de cunoscuți, să zic așa. Nu mi-a folosit la nimic. Să ne înțelegem, nu. Să înțeleg că ai încheiat pe minus. Clar am încheiat pe minus. Nu vreau să dai cifre. Mult, puțin, ce însemna pentru bugetul tău? Am pierdut mult. Pentru bugetul meu, care sunt, parafrazându-l pe un clasic în viață, Rareș Bogdan, sunt un biet jurnalist de provincie. Știi cum se prezenta el mai de mult? Mult. Am pierdut. De la antreprenoriatul cu petrol, hai să trecem la antreprenoriatul de presă. Ești un jurnalist activ, ai pornit multe afaceri, acum... Nu am pornit nicio afacere, nici acum sunt practic am o firmă pe care într-adevăr o gestionez de vreo 7 ani. Am o firmă care a avut întotdeauna un profit decent, o chestiune... Firmă care se ocupă cu? Presă. Da, și am avut un profil decent pentru că eu lucram, eu central cu capul. Înseamnă ce? O firmă care are așa o activitate? Dădeam și consultanță. Inclusiv politică, dacă era cazul, consultanță și pe partea de publicitate în presă, pe tot ce presupune presa de la... Care a fost cel mai serios client pe care l-ai consiliat pentru relația lui cu presa? Politic, economic, din aceste zone? Eu am lucrat cu mai mulți. Vreau să fiu foarte clar înțeles. Eu nu sunt afiliat și nu sunt regimentat politic. Am făcut cândva politică. Am experimentat și chestia asta în 98-99. Unde ai activat? La Sibiu. La Sibiu? Am fost în PSD Sibiu, da, nu mă feresc, în PSD Sibiu. Am intrat în mai, în iunie au fost alegeri, eram director de radio atunci la Sibiu și bineînțeles că dădea bine că eram director de radio, eram și cea mai vocală voce de pe FM-ul sibian și nu numai. Se știa de mine și pentru ei a fost o captură senzațională. Eu, în momentul în care am intrat în politică, am intrat pentru că mi-au plăcut oamenii care făceau politică la acel moment în Sibiu. M-am înșelat, te poți înșela. Am plecat în urma unor chestiuni care nu mi-au plăcut, niște trădări care nu se fac, adică niște oameni nu și-au respectat un cuvânt. Și ai intrat în ce joc politic? Pentru Parlament, pentru primărie? Nu, n-am fost niciodată, nu am fost niciodată. Cine era atunci primar în Sibiu? Condurat, în acea vreme era un avocat Condurat din partea PNC-CD. Actualul președinte Iohannis era în bloc start sau se știa de el? Măcar nu, Iohannis a venit mult mai târziu. Iohannis era inspector general școlar adjunct la vremea aia. Mai era în Sibiu când a venit Iohannis primar? Da, Iohannis a ieșit în 2000 primar. O să-ți povestesc o chestie interesantă și cu... Hai, te rog să-mi povestești, pentru că sunt foarte multe lucruri legate de Iohannis, tăcere totală dinspre Cotroceni, multe lucruri nelămurite, însă legate de, vorbim de activitatea și de anumite acțiuni ale actualului președinte al României. Romeo, în campania electorală eu sunt un cetățean foarte responsabil de felul meu și mă duc la vot, indiferent dacă am cu cine vota sau nu. Dacă găsesc un candidat care să se apropie de, hai să spunem, așteptările mele, expectațiile mele. Te duci la vot pentru că tu crezi că scrutinul este corect sau vrei să-ți exerciți un drept cetățenesc? Dreptul meu constituțional. Crezi că voturile sunt corecte în România? Nu. Și cu toate acestea tu te duci la vot? Mă duc la vot, categoric. E dreptul meu să mă duc la vot. Când a candidat, de exemplu, în turul, când a fost atunci Iohannis versus Ponta, m-am dus la vot, am spus atunci, când făceam matinalul la Realitate, eram la Realitate FM la Cluj, le-am explicat tuturor că nu pot vota nici cu Ponta, nu pot vota nici cu Iohannis și că mă duc la vot, dar mi-am anulez votul. Și am și făcut, am pus ștampila pe amândoi. Mi-am anulat votul, dar m-am dus la vot. Cunoști multe din culisele Sibiului. Cum a avut această ascensiune spectaculoasă actualul președinte al României? Din neant. Sibienii, trebuie să recunosc că aici s-au păcălit singuri și dacă stai de vorbă cu sibienii acum, rămân și dau și ei seama că s-au păcălit. Știi, era conjunctura aia că, dacă hai să votăm un neamț, că neamțul e neamț, că există o cultură. Să nu uităm că au fost 3 județe germanice sub dominație germanică, Bistrița, Brașov, Sibiu. Exista acea mentalitate
la Sibiu, bine, noi când eram copii făceam mișto și ziceam, bă, sașilor, că de fapt sașii erau mai mulți șvabi decât sași în Sibiu. Noi făceam mișto de ei și zici, era o vorba aia de prost gust, copii fiind, bă, dacă la o casă de sași nu găsești unul prost și cu ochelari, la următoarea toți. Așa erau miștourile noastre, că noi nu aveam glume cu maghiari, cum aveați voi în zona asta, noi aveam cu sași. Glumele noastre nu, sunt cu români și cu maghiari. Maghiari, da, la noi erau numai cu sași, nu erau și cu oltenii, pentru că tot ce înseamnă partea stângă a Oltului, județul Olt, județul Vâlcea, e țara Loviștei deja, dar, mă rog, tot ce la partea stângă a Oltului venea la studii în Sibiu. Și tot pe vremea lui Ceaușescu erau bancurile alea care circulau, capitala Olteniei e de fapt Sibiu. Vreau foarte mulți olteni și acum este un cartier la Sibiu, se numește cartierul arhitecților, care de fapt ține de Cisnădie de la ieșire din Sibiu și sunt numai mașini de Vâlcea și de Olt. Bun. Ne întoarcem. I-au păcălit pe Când Sibiu. și-a depus candidatura Iohannis la funcția de primar din partea Forumului Democrat German în România, nici n-a avut condiții de consilieri. El a fost singur. S-a pus acolo, consilier local, s-a pus primar. La ora 11 pe exit poluri, cu 70% era dat câștigător Iohannis. Acum lumea, Condurat a fost o catastrofă. Deci cel care a fost primar în 96-2000 a fost un primar execrabil. Ăsta e adevărul. Un avocat care n-avea nicio treabă cu primăria, cu administrația. Unul ca Iohannis, că cred că de la el a învățat Iohannis, era foarte mult plecat prin delegații, foarte mult. Sibiu a fost haos. Și lumea a zis, bă, hai să votăm un sas și așa mai departe. Eu am spus chestia asta și pe radio. Și lumea zicea, bă, nu cred, nu, o să-ți poveștile tale. Eu nu mint, că n-am de ce să mint. Că nu spun că n-am mințit niciodată la viața mea, dar pentru mine n-am mințit niciodată. Am mințit ca să scape alții, da. Sau poate am făcut o minciună prin omisiune, dar eu nu mint. Eu sunt foarte sincer, nu am temeri de niciun fel, nu mă interesează, n-am nicio presiune, n-am dușman din punctul meu de vedere. De ce ai făcut această paranteză cu a minți sau nu minți vorbind despre Iohannis? Pentru că eu când spuneam niște lucruri, oamenilor ziceau, bă, nu se poate, tu minți, inventezi, nu e chiar așa. Bă, nu-i. Sunt chestii reale. Ce le spuneai tu oamenilor despre Iohannis? Îți dau un exemplu. L-am sunat pe Iohannis la 11 și ceva, aproape către 12. Erai pe radio în direct sau la o reuniune? Nu, eram la un sediu de partid și se numărau voturile și pe exit poluri. Iohannis era dat primar cu 70%. Ce faceți, domn primar? Dorm. Când zic sunteți primar, faceți mișto, domnul Otrocol. O să fac un mișto, ești primar, bă. Pe exit poluri ești primar. Sunteți acasă, chiar dormiți? Da. Nu avea nicio treabă, nici nu s-a visat el primar. Nici listă de consilieri. După 4 ani când a fost primar și așa mai departe, și mai adunat și el sașii care a mai avut prin Sibiu, clopotarul de la biserică, organistul și pe aia și a pus pe lista de consilieri. Exagerez acum, fac o glumă, da? Nu avea nicio treabă. Și Iohannis ca primar, din punctul meu de vedere, n-a excelat. Deci nu pot să-i spun că, da, s-a schimbat fața Sibiului un pic, dar știi cum, orice om, dacă e, să zicem, e oarecum gospodar, se simte ceva după el. Suspectezi că cineva sau un grup anume l-a împins în față pe Iohannis pentru a ocupa portofoliul de primar? Nu. În față l-a împins pe Iohannis după ce a devenit primar și a intrat în atenția publică. Vorba aceea la Sibiu este un primar neam, sas, mă rog, primar german, și după aceea a început să-i facă vizite Traian Băsescu și alte chestii. Nici atunci nu știam că zvonuri sunt cum sunt și acum, că e prezidențiabil. Dar eu când am auzit că va candida el la președinție, mi-a luat cu mâinile de cap. Pentru că nu este și cele 2 mandate ale lui au fost mandate foarte slabe. Bine, ghinionul lui, dacă e să judecăm mandatele lui Claus Iohannis, este că vine după un președinte jucător foarte activ și foarte agresiv în spațiu public, și aici vorbesc de Traian Băsescu. Că dacă venea după Iliescu, lucrurile stăteau altfel. Cine și l-a dorit pe Iohannis președinte? Era un primar, tu ai spus că nu a excelat extraordinar de mult, n-a fost un gospodar. Știi cum e șepa ta? Hai să-ți dau un exemplu și poate să-ți confirme mai mulți. Dacă stabilea audiență la... Nu făcea conferințe de presă, nu făcea de asta Iohannis, nu servea. Nici Emil Boc nu se mai servește conferințe de presă. Dar dacă cereai audiență la el, că erai de la presă sau ceva, nu prea dădea la presă audiențe, zicea, hilar, ne vedem la 10:03.
Ne vedem la 14 și 12. Niciodată nu era fix, sau și un sfert, sau jumate. Nu. Erau ore de astea imposibile ca să le trecăti de neamț. Și la ora respectivă, când erai tu programat, el ieșea singur din birou și zicea: veniți, vă rog, poftiți la mine în birou. Ca să arate că el e punctual. Punctualitatea germană, cuvântul germanic, ein mein Wort, cum se spune la nemți. Și a convins această atitudine? Adică presa cum era față de Iohannis? Who cares? Cum era presa față de Iohannis primar? A avut presă împotriva lui, presă obedientă. În Sibiu nu prea, ca și la Cluj, că permis să spun chestia asta, nu prea e presă. Este presă, dar nu la modul la care trebuie făcută presa. Din punctul meu de vedere, presa trebuie făcută într-un mod echilibrat, într-un mod corect. Poți să-ți exprimi un punct de vedere, că ți-l exprimi mai agresiv sau nu, cu un limbaj mai nepotrivit sau nu. Asta e altă discuție. Dar, din păcate, presă de genul ăsta nu prea se mai face nicăieri. Ori fi și jurnaliști care au un blog și părerologi și își exprimă punctul lor de vedere. Ăia îi mai poți bănui de onestitate. Ori fi și jurnaliști care intră în presă cu ideea că vor face și vor răsturna lumea, dar nu trec de cenzura patronală sau editorială. Deci, Florine, același lucru e peste tot în lume, să ne înțelegem, nu numai la noi. E corectă. Analiza ta este foarte corectă. Aș vrea să revenim la Sibiu, pentru că eu cred că este o premieră când un jurnalist vorbește de perioada când Iohannis era primar. Iohannis a fost, cum să zic, și ca inspector general școlar. N-ai văzut, nici nu știai că există. Cum a reușit totuși cu povestea cu Muzeul Bruckenthal să centreze și să dea și cu capul? Adică din ce scria presa la un moment dat... Acela a controlat pe el cineva? Era și primar și era și președintele Forumului Democrat German și practic el revendica o clădire... Și ce dacă era președintele Forumului Democrat? Ce era în incompatibilitate? Boc nu era și primar și era și președinte de partid. Și pe aceea a fost și premier și președinte. De ce? Că Forumul Democrat German nu este o chestiune care să nu-i permită să fii președinte. Mă refeream la acea decizie în care Forumul Democrat German avea o pretenție asupra patrimoniului Muzeului Bruckenthal de a recupera, Iohannis fiind și primar, fiind cel care putea să refuze sau să conteste în instanță aceste revendicări. Situația exactă și nu cred că o știu decât cei din primărie eventual sau cei de la cadastru sau cei de la prefectură care se ocupă de legalitatea unor astfel. A fost un jurnalist sibian care a scris mult pe aceasta, care a și murit parcă anul trecut de cancer. El a fost împotriva lui Iohannis. A fost împotriva lui Iohannis sau a scris corect? Asta e bine să... Intrase într-o poveste compulsivă legată de Iohannis. Era și un soi de vendetă personală, dar și provocată de Iohannis, trebuie să recunosc. Iohannis nu l-a avut deloc la inimă pe Albinel. Albinel a fost cel mai agresiv jurnalist la adresa lui Iohannis. Albinel Marinescu. Eu eram foarte agresiv față de Iohannis și îl miștocăream și îl bagiocoream pe radio. Eu când am plecat în 2002 și m-am mutat în Cluj, spuneam în glumă, cred că a făcut chef Iohannis la primărie, că am plecat eu. Dar el nu... Albinel acolo a fost și niște chestii personale, a avut un pic de suferit. Acum știi cum e? Noi jurnaliști în general și oameni în general care vor să facă ceva și se zbat, mai suferă un pic și de, să zicem, scenarită, știi? Și își fac tot soiul de scenarii, interpretează un gest, interpretează o vorbă. Adevărul întotdeauna e undeva la mijloc și adevărul este o chestiune relativă, dar să nu rămân treaba asta. Albinel era un tip ok, din punctul meu de vedere speculativ, deci foarte speculativ. Eu i-am dat dreptate sub anumite aspecte legate inclusiv de cele 7 case, de chestiunile astea. Da, dar să poți proba treburile astea, trebuie să ai acces la niște documente la care, din punctul meu de vedere, nu cred că Albinel a avut acces. Cu tot respectul pentru el, eu știu pe Albinel din alte contexte. Deși presa centrală a preluat parte din aceste anchete și investigații. Eu nu spun că Albinel n-ar fi avut dreptate, dar, repet, adevărul e undeva la mijloc acolo. Eu nu-mi explic de ce, dacă a câștigat unul dintre procese statul român și el trebuia să dea înapoi o locuință și banii care i-a primit pe chirii, deci nu i-a dat încă. De asta să-mi explice mie statul român
sau autoritățile care trebuie să-și Poate facă nu treaba. explici tu ca jurnalist. Dar n-am cum să-ți explic așa ceva. Deci n-am cum să explic. Înseamnă că statul nu funcționează sau ce se întâmplă? Asta e ca și povestea cu Băsescu, știi, care toată lumea zicea că a vândut flota. Ce-a vândut? 3 pescadoare care erau eșuate? Mai avea România flotă, pe bune acum. Deci foarte multe povești de genul ăsta circulă în spațiu public care nu fac bine nimănui. E o intoxicare perpetuă care vine și din partea mass media, și din partea bloggerilor, și din partea XYZ. Tot. E un haos informațional în general care se perpetuează din ce în ce mai mare, din ce în ce mai tare și vorbim despre o boală adică, a sistemului. În ceea ce spui tu, înțeleg că Iohannis este un om aproximativ corect? Nu este aproximativ corect și nu vreau să-ți dau amănunte de aici, dar sunt oameni pe care, uite, nu vreau să spun chestia asta public, nu că mă feresc. Asta e o chestie foarte... Mă, știi care e diferența între Iohannis și 50-50 Apostol? Că ar fi bine să spunem cine a Apostol, da, că probabil Sorin Apostol, da. Sorin Apostol, fost director tehnic în primăria Cluj, condamnat și fost primar, că stai, și fost primar, el a fost așa, da. în calitatea de primar. Deci, opinia mea și mi-o asum. Și pot să aduc și probe dacă trebuie, dar nu folosește nimănui. Că Iohannis lua șpaga în germană, știi? Nu lua limba română ca Apostol. Nu era nicio diferență, mă. Nicio diferență. Crede-mă. Deci să nu... Aia cu copii, acolo când era el acuzat că cum zice, a vândut, a traficat copii. Nu, aia e o poveste falsă, nu există așa ceva și nu cred în povestea asta. Oricât de mult ar fi avut el în calitatea lui de inspector regional școlar acces la casele instituționalizate, adică la orfelinate, care veneau copii din orfelinate și studiau la Sibiu în licee sau școli. Ok, și nu cred în povestea asta pentru că nu e ușor să faci astfel de lucruri. Că el a intermediat niște adopții, asta da. Că a primit niște bani intermediind niște adopții, se poate. Dacă a găsit calea legală să facă chestiunea asta, iar e ok. Crezi cumva că președintele statului este șantajat cu niște lucruri pe care noi nu le știm? Pentru că ai văzut, despre Traian Băsescu a ieșit dosarul că a fost informator după ce nu mai era președinte sau nu mai avea puterea unui președinte fiind spre final de mandat. Ce să o tâmpenie? La fel s-a repetat și cu Iohannis. Romeo, e o tâmpenie. De unde până unde? Eu vreau să văd dosarul de la CNSAS, pe bune. Traian Băsescu a pierdut în instanță, a reieșit clar că a fost informator. A pierdut în instanță în fața cărei instanțe, Romeo? Păi eu nu iau apărarea lui Băsescu. Băsescu a fost capitan de vas, da? Nava Biruința. Să nu spui tu mie că tu poți să fii capitan de vas și să circuli în străinătate fără să fii un colaborator sau să nu dai socoteală în fața sistemului securității. N-avei cum să nu faci chestiunea asta. Păi de aici până la fi informator al securității e o cale atât de lungă că mii de ani au trebuit lumini să o ajungă. Ca la Eminescu. Deci hai să fabricăm dosare și să facem o chestiune de genul. Băsescu și-a atras foarte mulți dușmani. Pentru stilul ăsta lui... Eu nu știu dacă ții tu minte pe Traian Băsescu, mie mi-a plăcut de el atunci, când era ministrul transporturilor și am intrat în grevă la CFR. Dacă ții tu minte, a pus avioane unde se putea să circula cu avionul la bilă de tren, ca să poată să asigure că au intrat și la CFR. Și țin minte, parcă în evenimentul zilei era o poză pe prima pagină cu Traian Băsescu la minister cu picioarele pe birou și intrau greviștii, sindicatul și titra mare așa, bă, voi ce a mea vreți? Deci, și am zis, bă, ce haiduc e ăsta, bă, frate, uite-te la el. Deci mie întotdeauna mi-au plăcut oamenii care... A fost evident un animal politic. Clar. Întotdeauna mi-au plăcut oamenii care, cum să spun, nu s-au lăsat intimidați și n-au cedat presiunilor. Nu mi-au plăcut oamenii care n-au cedat care au făcut jocuri. Dar dacă tu te știai limpede și așa mai departe, auzi, maică mea a fost, că toată lumea zicea că spui de nomenclaturism, maică mea a fost secretar de partid. A făcut Ștefan Gheorghiu și chestii de genul ăsta. Eu în clasa 9-a, în 85, dacă ții tu minte, mi-au chemat pe toți într-o duminică la școală dacă suntem de acord să se reducă înarmarea cu 5%. Eu eram în clasa 9-a. La liceu Gheorghe Lazar, echivalentul la Covisă de aici. Și eu am bifat, nu. Toată lumea, era ordine să bifeze, da. Și eu am bifat, nu. Mi-au chemat poliție la școală, scandal, de alea. Am fost un rebel. N-am fost niciodată protejat, că și treaba aveam încă chiar am avut destul de dispute cu a mei. A mei au fost mai spartani în educație. Da,
exact așa și chestia. Și dacă am fost pui de nomenclaturist, asta înseamnă că eu am lucrat cu sistemul, că păi am fost utăcit că așa era sistemul. Dar membru de partid n-a fost... Stai numai un pic, taică-mi n-a fost membru de partid PCR, niciodată. În condițiile în care taică-mi a fost și director ajung la fabrica de bere, și de ălea, și de ălea, au avut funcții. Nu a fost membru de partid. A, bine, compensa mama, probabil, pe partea altă. Dar îți spun așa ca idee, asta nu înseamnă că cu pui de nomenclaturist, cu secretarul de partid, cu președinta CIT-ului, Comisia Inginerilor și Tehnicilor, eu stăteam la coadă la zahăr. Stăteam la coadă la ulei. Ferdinand Ceaușescu, în Sibiu, de toată lumea zicea Nicu Ceaușescu, stăteam la coadă la lapte dimineața. Pe bune? Deci chiar așa au fost sistemul ăla de bolnavi și chiar așa au fost oamenii atât de... Mă, au fost. Că nimeni nu putea să... Deci Ceaușescu nu putea să facă singur, sau Elena, cabinetul 2, nu puteau să facă fără să aibă o structură în spate și niște oameni bolnavi care să ducă chestia asta mai departe. Niște oameni bolnavi, că dacă ne uităm la memorialul durerii de la Sighet și așa mai departe, vedem ce atrocități au făcut oamenii ăia. Da, sunt niște elemente. E adevărat că sistemul a creat niște monștri. Dar de acolo până că... Da, mă, a fost capitan de vas. Nu putea, că a vândut blugi, videouri, că venea, bă, asta este, frate. Spune-mi, te rog. Vrei să vorbim despre milionari din Cluj care au venit, 3 milionari din la ora actuală din Cluj care au vândut, prima lor afacere a fost în 90, au dus un tir de bicuri și au vândut bicuri în Cluj. Care sunt cei 3 milionari din Cluj care au început cu tirurile cu bicuri? E foarte interesant de știut. Poate e o legendă, o poveste. Florine, la acest pupitru au mai fost jurnaliști seniori, ca să spun așa, care cunosc multe din culisele Clujului și pe care am încurajat să le spună, pentru că sunt lucruri prea puțin cunoscute. Da, mă, uite și Arpad Pascani, de exemplu, aducea mașini și el fiind Bluș prin târg și el. Și foarte bine. Al doilea. Primul este Arpad Pascani, dar al doilea? Care al doilea? Pe noi el nu a adus tirurile de bicuri. Cine a adus tirurile de bicuri? Te faci că nu știi sau ce? Sau chiar nu știi? Chiar nu știu. Adică... Nu știu, așa am auzit acum, nu știu dacă tine... Nu intru în detalii, serios, las că se știu ei. Vom reveni și la culisele Clujului. Spune-mi, te rog frumos, între Iohannis, președintele actual al României, și Traian Băsescu, care crezi că au fost mai patrioți, care și-au servit țara mai bine? Băsescu. Cum ai fi văzut că ar fi acționat Băsescu dacă era președintele? Zici tu că Iohannis și-a apărat țara? În ce context și-a apărat Iohannis? Dă-mi un exemplu în care Iohannis și-a apărat țara. Un exemplu. Nu, eu întreb, în Tanzania, acolo, când au aruncat aia cu tablou, poate și-a apărat țara. Am rezervele mele. Ca președinte al României, ca să nu mă sinucid, că sunt și șeful CSAT, nu mă arunc și eu cu tablou odată. Știi că așa e. Stau aici și salvez țara. Ce ai reproșat la Iohannis? Existența lui. Sincer. Bun, asta este răspunsul de poet. Răspunsul de jurnalist. De deci băiatul ăsta, cred că dacă s-a uitat în oglindă și ar avea un moment de onestitate, domnul Claus Iohannis, președintele României, zice, ce caut eu în viața mea? Sincer. Eu pe cuvântul meu nu l-am înțeles niciodată pe acest personaj, nu mi-a spus niciodată absolut nimic, nu m-a convins cu absolut nimic. Nici ca primar, nici ca președinte, nimic. Are și meritele lui, adică totuși, prima capitală culturală europeană a fost la Sibiu, așa cum a fost ea, parcă în 2007, dacă nu mă înșel, ca să nu greșesc. Și într-adevăr el a avut un merit. El, vorbind germana cu accent valon, așa mai mult către... A fost sprijinit foarte mult de ducele de Luxemburg în demersurile pe care le-a avut și așa mai departe. Ok. Are niște relații, are niște chestii. Da, uite, de exemplu, povestea asta cu NATO... Bă, s-a discutat mult și n-aș vrea să insistăm. Spune, te rog, cine a avut interesul? Deci Iohannis s-a dus la NATO și anunță candidatura, ca și cum eu aș spune acum, Putin, vezi că candidez la președinție. Florine, a Rusiei, nu a României. Ai fost în Sibiu, cred că cunoști situația. Cine estimezi tu că a avut interesul ca Iohannis, din primarul unui oraș destul de cochet și frumos ca Sibiul, să ajungă președintele României? Ce grup suspectezi tu că ar fi fost în spatele lui care l-ar fi propulsat acolo? Cine își dorea un Iohannis președinte? Tu te referi acum la servicii sau te referi la... Nu mă refer, eu întreb. Eu am anumite teorii, nu teorii, convingeri, că teorii înseamnă că sufăr de conspirație sau ceva. Am convingerile mele și pot greși în ele, dar pentru mine sunt convingeri. Întotdeauna în spatele unei candidaturi se află un grup de interese.
Întotdeauna. Acum că o fi oculta mondială, că o fi albastra mondială, că o fi negri în cerul gurii, iluminații sau alte povești de genul ăsta, Opus Dei sau alții, nu intrăm în detalii, că astea speculații. Clar că a existat un grup de interese care l-a sprijinit pe Iohannis. Era un grup de interese care își dorea un bine pentru România, era un grup de interese din afara țării care dorea să accentueze statutul de care se tot vorbește de colonie al României. Cam cum vezi tu acest grup de interese, așa ca și componență? Eu sunt convins că există un grup de interese care vrea binele României și care sunt naționaliști. Și aceștia ar fi fost în spatele lui Iohannis? Never. Nu ei. Never. Și eu cred că naționalismul ăsta despre care vorbesc eu, nu știu cât îl înțelegi tu din ceea ce spun eu, nu cred că se va mai întoarce vreodată. Dar patriotismul, ca să vorbim și de patriotism, e de suet. Ne mai putem permite să fim patrioți sau suntem deplasați? Da, nu ar trebui să ne permitem, ar trebui să fim patrioți, nu să ne permitem. Da, dar tocmai ai spus că e de suet. Păi e de suet pentru că nu știm să-l practicăm. Pentru că patriotismul este de suet, pentru că este o chestie de gargară care se folosește nu numai în campanii și dacă te uiți, ți se pare Puric, Dan Puric un patriot? Pe bune? Deci Dan Puric, mi se pare un actor bun. Un actor, el e mim, nici măcar actor nu e, că e mim. Dar mă rog, și e patriot. Spunem 3 personalități politice post-decembriste despre care ai putea să spui că au fost sau sunt patrioți. Ion Iliescu. Și ți explic de ce. S-ar putea să-ți atragi multe antipatia. Da, nu mă interesează și nu am nicio treabă cu Ion Iliescu și nu mă interesează. L-am cunoscut și pe Ion Iliescu personal și m-a dezamăgit cu o chestie foarte tare și am zis, poate nu înțeleg eu politica, așa se întâmpla. De ce este Ion Iliescu patriot în viziunea ta? Pentru că știu să păstreze relațiile cu China în contextul de după Revoluție și cu Rusia. A fost foarte important. Din punctul meu de vedere, ca politică externă. Atenție. Ca politică externă. La asta mă refer. De asta personaj? Zic că a fost patriot. Uite, Țânțăreanu. Care nu a făcut politică? Țânțăreanu. Nu, am spus oameni politici care au fost decidenți. Mi-a plăcut de Țânțăreanu foarte mult. Dacă ții tu minte, era la Tucă. Și s-a legat de Năstase. Și Tucă, că vorba aia și despre Tucă, am și eu un răspuns la Tucă. M-a întrebat la un moment dat cineva la o televiziune, nu mai știu la ce emisiune eram. La Antena, la Pro, nu mai știu unde eram. Și m-a întrebat cineva, ce părere aveți despre Tucă? Și am zis, Tucă care? Cum? Marius Tucă. Și am zis, nu, repet, Tucă care? Deci, nu că e din Caracal și așa mai departe, mă întorc. Țânțăreanu. Da. Și l-a sunat, s-a enervat Năstase, atunci era și cu candidatura lui Ilie Năstase la primăria Bucureștiului. Și Țânțăreanu avea Corbeanca atunci, avea Prisma, dacă ții tu minte. Și a doua zi, desant, de ANAF, de la el, că a dat după Năstase la... Adrian Năstase a fost un patriot? Întâi să cred să zică mai mult că da decât că nu. Întâi să cred că mai mult da decât nu. Din păcate, știi, aveam Marcel Ciolacu? De ce râzi dacă te întreb dacă e patriot Marcel Ciolacu? Dacă la Ciolacu iei buletinul, nu știu ce să ajungă acasă. De la un om. Ciolacu a crescut extraordinar de mult față de cum era, știi? Și Dragnea a venit cu șosete flaușate la București și a ajuns premier. La fel și Ciolacu, știi? A venit de nicăieri, acolo la Buzău, care nu s-a hotărât să ia, suntem în Moldova, s-au regat, știi? Că și cu toate acestea, presa a fost foarte domoală. Care presă? Mă rog. Care presă? Că dacă vrei să vorbim de toți mari grei din presă, că experți în colonoscopie, frate. Toți fredelesc cururi de nimic să fac. Mai bine mă potolesc, sincer. Nu, dă-mi un singur om de presă pentru tine, că acum nu mă erigez un moderator. Zi-mi un om de presă care să-ți placă. Zi-mi unul. Florin Otrocol. Las, mulțumesc, Cebei. Am răspuns la întrebare, dovadă că ești aici. Dragul meu, am înțeles, dar e așa, bun răspuns, capcană frumoasă. Să revenim. Mi-a plăcut de Dumitru Tinu. De Dumitru Tinu mi-a plăcut. Acum eu nu merg neapărat pe teoria conspirației. Dar vei Tucă președinte, cum îl vezi? Îl vezi președinte pe un general al armatei române cu probleme de comunicare exact ca actualul președinte? Ciucă
E mai aplicat decât Iohannis. Deci dacă eu l-am ascultat pe Ciucă și l-am văzut în niște, chiar face-to-face, am avut o chestie. E mai bun vorbitor decât Iohannis. N-are verbul la el și nu are retorică, n-are nici Dar ar avea demagogie. forță și energie să conducă România în această perioadă foarte tulbure, mai ales că în America se întrevede un posibil Donald Trump președinte. Dacă ajunge Trump președinte, într-o lună s-o găta cu războiul în Ucraina. Cruce. Și ce urmează după ce se pune cruce războiului din Ucraina? Cum va arăta lumea? Ce urmează? Dacă rezistă Zelenski după ce se pune capăt războiului și scapă basma curată, după toată povestea asta, o să ne distrăm. Își va chema Zelenski pe toți acoliții lui și au zis, băi, am purtat războaie. Banii mei unde-s? Că Dar voi ați făcut bani, eu am luptat. războiul se va termina, îl vezi, cu Ciucă președinte în România? Mă, nu știu ce să zic. Dacă s-ar bate Ciucă cu Ciolacu la ora actuală, eu înclin să cred că Ciolacu va fi cel care va câștiga alegerile. Dar bate pe Ciucă. Tu cum vezi în turul 2? Pe cine vezi? Nu sunt definite candidaturile. În orice caz, așa, dacă te iei după pederologi și după sondaje, dar nu te poți lua nici după alea. Eu nu-l văd pe Simion să intre în turul 2, dar s-ar putea, deși ăla e un alt personaj sinistru. Vai de mine, Simion ăla, deci... Adu-l pe Simion odată și cheamă-mă și pe mine ca țipțăr așa, ca chibiț. Îl desfințez pe ficerul ăla. Eu abia aștept să-l văd pe ăla. Bă, Simion, uite aici, spun la microfonul ăsta. Mă duc și iau un împrumut din bancă, nu știu, donez un rinichi, un fica pe Piața Neagră. Fac și eu rost de 35.000 de euro, dar un apartament. Pe bune. Deci chiar credeți în prostiile de panouri care le pune Simion? Păi alea de-aia sunt făcute, să dea mesaje. Eu sunt de acord cu Nu tine, spune nimeni că ăla problema e dacă autorul. sunt și adevărate. Păi bă, și-o pun destui. Deci nu stă în picioare. Ăla e un personaj nefrecventabil din punctul meu de vedere, Simion. Nefrecvent. Ca și Șoșoacă, de exemplu, și ea e nefrecventabilă. Nici în ziua de azi nu-mi explic cum o păcălit Șoșoacă și Lazarus. O altă nulitate absolută. Românii se dea 8%. N-avem cultură politică, n-avem avem, nu vorbesc despre perioada abandonului școlar, că nu vorbesc despre asta. N-avem nici cultură ca și cultură. Ne lipsește foarte multe nouă ca popor. Dar ne lipsește dintr-o, nu că e vina noastră, că sunt și părinți care greșesc în educația copiilor, dar ne lipsește pentru că nu avem un sistem bine pus la punct. N-ai un sistem educațional, n-ai un sistem de sănătate, avem foarte multe lipsuri. Suntem un popor, trebuie să spun și chestiunea asta, și am mai spus-o și în alte cercuri și în alte chestiuni, în alte conjuncturi, nu direcții. Două popoare în lumea asta au suferit atâtea influențe cât am suferit noi. Unul a dispărut, fenicienii, noi am rezistat, nu mă întreb acum. Nu mergem pe teoria conspirației când a venit Papa Ioan Paul al II-lea și a fost primul papă care a vizitat o țară creștină și a venit în România, s-a dat jos la Otopeni și a zis că România este grădina Maicii Domnului și a popat asfaltul. Nu merg pe chestiunile astea. Sunt volatile, nu sunt ok. Ce știu ei. N-am fost la Vatican, n-am avut acces la documente, nu mă pot pronunța să spun care e istoria românilor. Dar din punctul meu de vedere, faptul că noi am rezistat la atâtea imperii care s-au bătut asupra noastră și care au vrut să ne căsăpească și că am săpat bordeie, că ne-am făcut case din chiripici, că am făcut noi tot soiul de compromisuri, le-am făcut. Dar am rezistat. Ăsta e un lucru care mie îmi spune foarte multe, nu știu. Poate că suntem un pic protejați, eu știu, divin mă refer spiritual, nu mă refer divin ca entitate Dumnezeu, că fiecare interpretează ce vrea. Florine, spune-mi cu ce întrebare ai vrea să se încheie această discuție? Dacă ne mai facem bine, noi ca popor. Ne mai facem bine noi ca popor? Am zis că asta este o întrebare care o pun eu. Cu ce întrebare mea să răspunde tu? Că eu... Senzația mea este că nu ne vom face bine curând pentru că noi avem nevoie de lideri, avem nevoie în această etapă de o igienizare masivă a scenei politice. Imposibil de făcut, imposibil. Este posibil să fie imposibil de făcut.
Florin Otrocol, ești un interlocutor spectaculos, îți mulțumesc foarte mult pentru disponibilitatea de a intra în niște subiecte nu prea discutate în spațiul public din România de azi. Dragi prieteni, până atunci, la revedere!